Salut! Acum puteți vedea și asculta prezentarea companiei Kenaway. Mă numesc Lavinia Dărmina și sunt unul dintre liderii companiei Kenaway. De ce acum și de ce Kenaway? Ei bine, aflați că acum cannabisul e legal. Cânepa are un spectru larg privind utilitatea ei și anume, poate să facă trecerea de la plastic la hârtie, astfel obținându-se ambalajele biodegradabile. Este folosită în construcții ca și termoizolant, iar pe lângă acestea este o sursă prețioasă pentru obținerea țesăturilor. Mai mult decât atât, cânepa este folosită în industria automobilelor. Henry Ford fiind primul care s-a folosit de cânepă pentru a construi o mașină și un motor capabil să funcționeze cu benzină, realizată tot din cânepă. Doctorul Stuart Titus este un profesionist renumit în industria cannabisului medicinal. Dânsul are o activitate intensă în mass media, prezentând în mod regulat utilitatea acestuia. Produsele companiei noastre nu conțin substanțe chimice și nici ingrediente modificate genetic. Fiecare pas în procesul nostru de producție este unic. De ce? Pentru că noi nu extragem tetrahidrocannabinolul, prescurtat THC, responsabil de acțiunea psihoactivă. Pe parcursul cultivării, Cannabis sativa hrănește solul și îl curăță de contaminanți radioactivi și metale grele, redând astfel utilitatea acestuia. De exemplu, după dezastrul natural de la Cernobâl, pe terenurile aferente au fost cultivate, pentru o perioadă lungă de timp, suprafețe întinse de cânepă. Din cele mai vechi timpuri, oamenii știau despre efectele benefice ale cannabisului. Acum, există numeroase studii și avem și un raport al Organizației Mondiale a Sănătății, unde putem vedea că CBD-ul este sigur și bine tolerat atât de oameni cât și de animale. Este legal CBD? Răspunsul este da, este legal. Avem certificate care atestă utilizarea lui în toate țările Uniunii Europene, inclusiv în România. Legile spun că dacă conținutul de THC nu depășește 0,2%, se poate folosi și consuma. Ce este cannabidiolul? Pe scurt, CBD. Cannabinoizii sunt compuși activi care se găsesc în planta de cannabis și sunt responsabili de efectele medicinale. Există peste 480 de compuși diferiți în plantă, dar dintre aceștia numai 146 sunt numiți cannabinoizi. Unul dintre cei mai importanți cannabinoizi este CBD-ul, acesta fiind lipsit de proprietățile psihoactive. Mai mult decât atât, fiind un antagonist al THC-ului. Ca să înțelegem mai bine efectele CBD-ului asupra organismului, este important să definim sistemul endocannabinoid uman. Însă, înainte de aceasta, trebuie să învățăm termenul de homeostazie. Homeostazia este definită ca fiind un fenomen de reglare a condițiilor din corp și anume temperatura, procentul de apă, procentul de zahăr din sânge, tensiunea arterială. Endocannabinoizii joacă un rol vital în menținerea homeostaziei. Așa cum plantele produc fitocannabinoizi și corpul produce proprii compuși numiți endocannabinoizi. Aceștia intervin în menținerea homeostaziei și sunt creați atunci când e nevoie de ei și distruși atunci când și-au atins scopul. Compania noastră este lider. A introdus noi standarde în industria cannabisului și CBD-ului. De aceea suntem unici. Fondatorii noștri au cheltuit milioane de dolari și au investit mult timp ca să poată să facă toate acestea bine și clienții noștri să fie mulțumiți. Genialitatea firmei constă în brevetarea CBD-ului cu spectru complet.
Te invit și pe tine să faci parte din echipa noastră, iar noi îți oferim un venit garantat. De la $500 lunar la peste $4 milioane anual poate fi câștigul tău. Sistemul nostru recompensează munca în echipă. Deci, căutăm persoane harnice și perseverente. Aceasta este pentru noi și pentru tine opțiunea ideală. Sper să ne vedem în curând.